Salutare fraților și bine v-am găsit la al doilea episod cu Minecraft Survival. Ok. Eu sunt deja în... Uitați. Uitați. Și-a schimbat skin-ul în Alex. Care eu sunt Alex. Illuminati conform. Ok. Eu mă duc... Bine, pa. Eu mă duc în mină. Dar stați că... Stai pe aproape. Da, mă. Păi mă duc că sunt două mine aici. Eu îmi fac ceva aici să mi se miște bine. Bă, buton... Buton size. Așa, buton. Blocurile. Ăsta îl dăm cam pe la jumate. Îl dăm la maxim. Fovul e bun. Am scos din... Păi iar floarea soarelui. Iau? Pe ce facem cu toate florile astea? Uite, sugar. Ia sugar. Sugarul e bun. De ce mi-apare mereu când dau... Gata, știu de ce. Dăm cam pe aici. Să avem butoanele mai mari, frate. Ok, uitați aici mirifică mină. Și aici ne ducem în asta. Sper să găsim iron. Ei văd dacă fac... înseamnă că am găsit iron. Bravo. Ok, mina e mare. Sper să nu fie un troll de ăsta de la Minecraft. Te rog frumos. Da, e un troll. Deja. Prima mină trebuie să o astupăm. Sper că minele astea nu sunt trollate. A, și nu uita să dați un pumn acelui button like. Bată. O, cărbuni. Ivone, trebuie cărbuni, nu? Da. Dacă e să găsim... Oricum nu prea mai aveam o bucată. Da, și asta o să-l filmăm de 12 minute. Pentru ca să vedeți ce facem. What the fuck? Lasă-mă cu Facebook-ul tău. Ivo, cât lemn ai? 25 de bucăți necraftate, doar de lemnare. Ia și lemn de la maro. Doar un copac. Să-l tai. După ce faci 30 de dale albe. Că m-am gândit să fac ceva din lemn. Da, și ne-am gândit casa să o facem în mină, nu Ivo? Da. Pentru că, na, te chinui mult cu lemnul, dacă nu ți ajunge trebuie să găsești sens, să faci geamuri și toate chestiile posibile. În mină găsești o mină, îți faci 2-4 dacă joci cu un prieten și gata. Nu mai te complici. Și asta o să facem noi. Ok. Și mai am un canal anterior, AlexiTB, dacă vreți să vă abonați la el, dați like și subscribe. Am 31 de abonați. Mulțumesc pentru cei 31 de abonați. Am vreo 3 canale posibile de YouTube. Of, Doamne! Și cred că tocmai m-am pierdut. Băi. Nu te iei chiar după scrisul meu înăuntru. Nu, dar știu că... Pe acolo sunt. What the fuck? Măcar vino să vezi cât cărbune am găsit. Cred că am vreo... O nu. să te ajut și eu, că eu am terminat cu lemnul, dar stai puțin. Fă-ți un târnăcop, dacă mai avem cabel. Și dacă mai avem... stai că beții faci tu. Dacă faci beții le pui în chest. Troll. Ok. Noi acum suntem unul lângă altul, nu suntem departe ca să vorbim prin mesaje gen. Gen. Adică v-ați prins voi. La ce mă refer. Da, eu m-am gândit să fac și Q&A pe canalul ăsta. Chiar dacă e canal de gaming, dar... Da. What the fuck? Bă, ce sunt cu toți cărbunii ăștia, mă, de nu găsești nici pic de iron, niciun iron n-am găsit. Eu văd ei după scrisul meu.
Deci am făcut... Câte beți ai făcut? Stai. Și da. Zi. 24 de bețe, 2 stecuri și 36 de lemn alb și 24 de lemn maro. Și da, dacă vă place seria cu Ivon, nu uitați să apăsați și butonul de like. Asta mă motivează să continui seria. Ivo, ia-te după scrisul meu. Stai. Uite, să fac și scaun. Mamă, s-a făcut și noapte mai plouă. De Nu dimineață. te văd, dar mă iau după torție. Ia-te Da, după. gata. Mâine de dimineață știi ce facem, Ivo? Găsim Și fucking m-am oi. înfundat. Găsim fucking oi. Da, am găsit. Ia-te mă după scrisul meu, nu sunt pe afară. Păi nu știu unde ești. Ai astupat? Nu, gata, ești pe aproape. Nu, du-te mă în față. Care față? Da, că vine înspre tine și te iei tu după mine. Stai acolo unde ești. Vezi că aici e o gaură. Stai să o ascult. Ne punem cu shift-ul. De ce astup? Că acolo era... Mă rog. Ca să nu cai. Uite mă, frate. De ce te-ai dus afară? Nu-s afară. Ia-te pe scrisul meu că sunt jos. Te văd, uite-te. Du-te jos. What the fuck? Vino după mine. Ignora asta. Ok, am revenit. Vino după mine. Stai că deci m-am pus cu shift. Ok, am revenit, asta e a doua pauză. Ivo, am condus-o până aici. I-am lăsat câțiva cărbuni. Uite, să-l ia pe ăsta. Ok. I-am dat de lucru să ia toți cărbunii ăștia. Auzi, da, fițe. Și da, fraților, cam acesta a fost episodul de azi. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să apăsați butonul de like. Și noi, desigur, ne vom revedea data viitoare. Fă cu mâna. Pa!